Așa merge drumul. Noi trecem prin clădiri, restaurante. Eu lipesc, hai să se vadă. Deci aici, dacă ai greșit, te-ai dus cu satelitul. Aici e râul Eufrat. Atilla, Turkish imparator. Subscribe. Wonderful man. Thank you. Kemalien şey. Cheese. Cheese. Bread. Ekmek yani. Foarte gustul. Very tasty. Bize ilk defa yedim. Güzel güzel. Yes. Rock and roll, baby. Bună dimineața, o zi cu soare de aici, de lângă Dark Canyon. E bine, fiindcă mai înainte au plouat. Atât să ne mudărească motocicletele, dar haideți să vă arăt ce am făcut ieri. Deci, degeaba am spălat GS-ul, nu a fost noroi, dar avem foarte mulți pasageri clandestini pe motocicletă. Așa arată mobrele. Arată și asta că... Și mobra lui Alpar. Husqvarna Norden. Țineți minte că foarte multe comentarii vin că ce motocicletă are Alpar. El vine cu drujbă că pe taiga, dacă trebuie să tăiem niște lemne, ce facem, nu? Plecăm la Dark Canyon să vedem ce putem face acolo, că am înțeles cum e zi liberă, sunt foarte mulți, vedem până unde ajungem. Azi vedem să ajungem la Erzurum, iarăși o să avem de tras 400 și ceva de kilometri pe munți, pe stânci și am înțeles că orașul este la 1900 de metri înălțime. E bine, măcar vom fi la înălțime, încet ne acomodăm cu Pamirul. Urcați pe șaua din spate, chiar dacă e murdară, dar veniți cu mine la spălătorie. Hai că am curățat cât de cât motocicleta. Măcar aici unde pun mâna să nu fie, că mă deranjează când pui mâna așa murdar. În rest oricum murdărim acum. O, pare, e ok. Să ne ajute Dumnezeu și azi să ne păzească pe drum. Mulțumim, Doamne, că ești cu noi, cel mai important lucru. Când plecați la drum, niciodată să nu uitați nici dimineața, nici seara, să vă rugați, fiindcă eu sunt așa creștin și știu că Dumnezeu este păzitorul și mântuitorul nostru. Uitați pe ce drumuri umblăm, deci avem nevoie de să ne păzească. Mergeți pe Dark Canyon, prieteni frumoși. Așa merge drumul. Săptămâna Tanti Sultana. Venim să vă vizităm cu Alpar. Omletă, da, o să fie ok. Deci dacă veniți aici în zonă, să știți, nu știu cât redă camera, dar are 15%. Cel mai bine cu GS-ul. Și sper că nu trebuie să ne întoarcem pe undeva. Eu nu cred că ăsta e drumul principal, ăsta e Google Maps-ul. Dar nu, că aici a venit și mașina. Frumos. Avem și un pod nou aici, uitați. Minunat. Să face parte din aventură, nu, prieten? Ia. Ha, ce fain! Cred că aici atât a fost, mai avem? Nu.
Asta a fost tăietura turcului. La Cluj este tăietura turcului. De asta chiar a turcului, că e în Turcia. Am venit pe tăietura turcului lângă Grand Canyon. Asta mai face Google-ul câteodată, că el gândește că asta e cel mai scurt. Acolo urcăm sus. Zona asta, cum ați văzut și în vlogul de ieri, este foarte, foarte frumoasă și merită explorată, fiindcă, cum vedeți, nu a fost nici ieri așa de circulat, nici acum. Acolo cum se vede zăpada pe munte, deci, cum am spus, circulație nu este mare, drumul este bun, asfaltul nu este oglindă, e ca și un șmirghel, îți mănâncă amelopele, dar nu sunt gropi, deci nu este periculos. Numai în curbe sunt câteva gropi, uitați aici, hopa! Dar dacă mergi atent, nu sunt probleme. Și acum o să urcăm sus acolo, unde ați văzut pe deal. Fiat Doblo. No, let's go! Aici am auzit cum a fluierat. În cască, 90 oricum se poate. Și aici urcăm sus. A trecut ploaia, cum se vede, încă sunt porțiuni ude pe șosea. S-a îngustat drumul. E foarte interesant și cum vedeți acolo sunt munții înzăpăziți. Aici deja drumul nu mai este oglindă. Asta deja e drumul second hand. Iala, se deschide orizontul. Foarte interesant. Suntem aproape în luna iunie și în Turcia și mi se pare foarte, cum spun americanii, oh, amazing, amazing man, oh, the fucking amazing. E amazing. E frumos. Și aici, cred că o să se facă drumul, cum văd, s-a adunat deja și indicatorele și pietrele, urmează probabil să se lărgească, să fie drum mai nou și acum se deschide orizontul. Uitați! Taxi, tu ce faci? Coboară cineva până aici, o plătit taxiul, gata cu cursa. Wow! Uitați! Zici că chiar zici că ești în Elveția sau, mă rog, minunat, minunat. Râul Eufrat! Ez az Eufrat? Igen. Eufrates. Uitați Eufrat în toată splendoarea lui! Beautiful! Hihi, dar ce frumos e, prieteni! Acolo merge drumul și cred că acolo e intrarea la Dark Canyon. Wow! Wow, wow, wow! Dacă dorești să achiziționezi echipamente și accesori moto, îți recomand motomus.ro. Aplicând codul de promoție NEO, vei beneficia automat de reducere. Aici, dacă ai greșit, parapetul este dincolo de râu. Wow! Ce ziceți? Deci asta nu-i pentru începători, prieteni. Să știți. Deci aici, dacă ați greșit, ia! Wow! Wow! și îngust, deci trebuie să aveți grijă tare mare, dacă veniți aici cu motorul. 4 curbe și ieși jos. Nu mă grăbesc că avem autorulotă în față care ne-au salutat frumos când am stat și dacă putem depăși aici.
Ce Trollstegen. Acolo e autoroulota asta, v-am spus. N-avem ce face. Salut, Speedy, salut! Wow! Mulțumim, tanti! Aici e un utilaj. Deci e Trollstegenul Turciei. Lipsește cascada. Nu spun, nu știu ce să zic, că dacă spun iarăși beautiful, beautiful, o să vă supărați. Dar este foarte frumos, într-adevăr, și se lărgește drumul ăsta, e bine. Fiindcă încă nu e sezon, ce va fi aici, dar nu știu. Că de fapt e holiday acum. Foarte frumos. Deci râul e umflat în toată splendoarea ei. Și cum nu este circulație, puteți să folosim cele două benzi. Nu faceți asta. Hop, un nisip. Noroc cu anvelopele de off-road. Drumul nu este, cum vedeți, tocmai cel mai bun și cum se vede se va lucra, deci va fi un drum nou. Păi, dar aceea nici nu mai repară. Și are, cred că voi nu vedeți, dacă coborâm jos undeva la 12, 13 grade, 14 chiar are. Uitați, Olpa deja pe unde-i. Cât de jos e. Ajungem în 30 de kilometri la intrare în Davgani, nu sunt curios ce va fi acolo. Uitați-i motocicliști. Atras atenția cineva să nu tot spun uitați, uitați, da, ce să zic, așa vine din instinct, că vreau să vă prezint, uitați, uitați, deci vine din instinctul ăsta de bucurie că vă arăt în vlog, nu știu, eu nu pot să-mi controlez emoțiile și ce spun. Eu sunt așa un vlogger mai, nu știu, mai prost. Nu știu, eu nu mă uit la gramatică, eu când văd ceva fain sunt foarte încântat, încerc să vă arăt acel vibe care trăiesc și eu și poate că mă repet, poate că și cuvântul ăsta, uitați, vine din instinct, nu știu, nu este că, hai să mă gândesc ce o să spun azi, ce o să spun acum, să pornesc camera, ăsta n-am mai zis, nu, vine din instinct totul la mine. Dar probabil că de aceea și mă urmăriți așa mulți. Scrieți-o în comentarii ce gândiți despre chestiile astea. Chiar o să le citesc, seara le citesc. Încerc și să răspund acum când am timp. Dar ne simțim fantastici aici în Turcia și cu siguranță, cum am spus și în vlogul de ieri, aici trebuie să mă întorc. S-ar putea că deja la toamnă trebuie să testez oricum noul Benelli TRK 900 care apare în iunie-iulie și deja am făcut o promisiune pentru cei de la Benelli că o să testez. Și inițial vrut să merg în Tunisia, dar cred că mă voi întoarce aici în Turcia mai degrabă. Și eu iau din stânga în dreapta toată țara. Fiindcă îmi place. Și cred că în octombrie, început de octombrie, chiar o să fie ideal. Dar ce de nivelate aici, De vreo 4 km tot venim pe pavaj. Nu știu ce proiectul ăsta să faci un drum, dar ca și cum ai la tine în curte sau la mine în curte, spun, de kilometri bun venim pe pavaj. Au pavat drumul. Nu. Deci noi trecem prin clădiri, restaurante, poliție, tot ce trebuie.
Minunat! Bună ziua! Bună ziua! Salam alaikum! Salam alaikum! Uitați! Long rider, reflector. Canyon! Canyon Terrace. Wow! Haideți să lipim stickerul aici la Dark Canyon. Unde ai lipitor par? Eu lipesc, hai să se vadă. Se vede? Da, da. Go! Intrăm în Dark Canyon. Oh, ce lumină face lowrider, uitați! Uhu! Minunat! Deci aici dacă ai greșit, te-ai dus cu satelitul. Off-road! Iuhu! Off-road mode, ai ce fain e râul, uitați! Sper că vă place! Aha! Off-road! Wow, ce fain e barca sau ce e ăsta, vapor! Opa! Hop! Un pic de enduro mod. Haideți să vă arăt și pe jos cum arată aici. Nu da de pe motor. Aici e râul Eufrat. Acolo am găsit ca să mă opresc, că nu prea poți să te oprești. Ai cum să te oprești.
E foarte îngust, cum vedeți. Ia. Uitați. Wow! Wow! Ia! I've tried over and over to be happy again, but I can't seem to get over thinking this will never end. Too many beautiful nights I spend my time alone. Can't seem to have an appetite for getting up out the door. But I'll get my shit together one of these days, and I'll start to feel better. Maybe I can change, and I'll realize it's not so bad once I get out of my head. I'll get my shit together one of these days. I've tried every morning to wake up an optimist, but all I can do today is just try to exist. Too many years gone to waste on what was never me, waiting for things to change, never knowing what I need. But I'll get my shit together one of these days, and I'll start to feel better. Maybe I can change, and I'll realize it's not so bad once I get out of my head. I'll get my shit together one of these days. And I'll find a way to be okay when the world falls down on me. I'm gonna leave this place for another state where I can finally be free. I gotta believe that I'll get my shit together one of these days, and I'll start to feel better. And I'll realize it's not so bad once I get out of my head. I'll get my shit together one of these days. Yeah, yeah, one of these days. I'm gonna get my shit together. De aici sunt motocicliștii. Hello? Hello? Wow, ce fain e aici! Mă opresc aici lângă poliție, nu? Ce să zic? Nu se supere ei. Hello? Haideți să vedem și din partea asta. Ia! Ce curat e apa și cu vaporul ăla se poate merge. Minunat! M-am întâlnit aici cu doi băieți din Turcia. Hi! Hello, hi. With my new friend. Atilla. Hi. Turkish imparator. Subscribe. Wonderful man. What to say in Turkish subscribe channel? Lütfen abone olun. Abone. Abone. Evet, Abone olun. Lütfen Yes. abone olun abimize, dünyayı Okay. gezin yani. Abone olun ve like atın. Like. Hakkını verin. Like atın. Beğeni atın. Okay, Gel, thank gel. you.
Sağ olun. Thank you. În Turkey, thank you. Thank you. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet buyur. Oo. Oo. Bread, Okey. Ekmeği. cheese, peynir. Evet. Al buradan al buradan. Test. Cheese. Yok oradan alma oradan alma. Ha. Bekle. No. Adama kuru yemeği. Öğlen yemeği. Thank you. Kemaliye'nin şeyi. Cheese, Cheers. bread, ekmek yani. Foarte gusto. Güzel Very değil mi? tasty. Bize ilk defa yedik. Güzel. Yes. Beți cu tenere. Very good Yamaha tenere. Adventure. Africa Twin. My bike. It's very nice. Yeah. Hai să prezint motocicleta prietenului meu noi. Africa Twin. Very nice. Very clear. I am happy. Oh. Thank you very much. I am happy. I'm happy. Same happy. Thank you. Și acolo sunt motocicletele. Yeah. It's Siberia. yes. Oo. Right in Romania. Winter beer. Right in Romania, capătul lumii, end of words. Ok. Avusturya. Far away, yes. Romania. Yes, in the Pamir işte. Silk Road. Understand? Silk Road, Uzbekistan, Buhara. Buhara, Özbekistan. Samarkand, yes. Ha, Semerkant. Yes, Samarkand. Ya, Pamir. This is right, Pamir. Baykal Gölü, Baykal. Yes, Lake Baykal. Çok güzel Baykal. Siberia. Sibirya, ayı diyor Sibirya. Beer. Winter Mongolia. beer. Yeah. In Mongolia. Bizim my friend arkadaşlar da gittiler. Yani nasıl söylüyor? Ne? Tamam. Benim arkadaşlarım. This is my logo. Buralara mı? He Magadan benim my friend Magadan Aha. sürdü motosiklet. Check the QR code. It's for this is Ha. this is my YouTube channel. YouTube channel. kanalı. Yes. Okay. Yes. Bu da this my Instagram channel. Okay. Sticker. Thank you. Just a moment. Thank you. Ha, YouTube kanalı var ya. Yes. Bu değil mi? Atilla ha. Atilla. Bakayım lan bende dur. Please. Subscribe. Oh, thank you. Thank My you. pleasure. Thank you. My pleasure. Neo Adventure. Put on the motorbike. Yes. Oh, wait. Come on. Video. Come on. Evet. Bir Romanyalı abimiz. Atilla. Atilla abimiz. Atilla. Atilla abimiz sağ olsun. Put on the motorbike. Oh, okay. Perfect. Okay, thank you. Kardeşim Thank ünlü you. oldu. Eyvallah. Aa. Atilla abimiz sağ olsun. Benim sticker'ımı yani dünyaları gezmiş bir GS mediği yer kalmamış yani. Siberya'ya gitmiş. Ondan sonra Mongolistan'a gitmiş. Baykal'a her yere gitmiş. Sticker'ımı yapmış. Sağ olsun. Kanala hatta kendi sticker'ımı hediye etti. Önümüzde yapmıştı bu. Aynı Ben de yapmış söyleyeceğim hangi. Şu anda da arkadaşlar. Kemaliye. Cred că ăsta a fost farmecul zilei pentru mine. Mi-a dat așa de mâncare, am mâncat după aceea tot burecul ăla sau ce-a fost. Habar n-am ce-i ăla, ce-au mâncat ei. Uite ce luminare lor riderul. Ia. Și iar e pavat aici tunelul. Ăsta fain va fi pentru noi. Dacă ne prinde noaptea undeva pe Pamir. Da. Deci o oră am stat aici, prieteni. Am alimentat aici. O, uitați mașina asta cum e. Cum e. Alpar! Cum e, ce tuning are. Fii atent. Tuning! Foarte tare! Nu mergi cu motorul ăla! Hai cu Hayabusa! Zum, zum, zum! Zum, zum!
Turcii au vărsat airanul deasupra munților. Uitați, e tot cu airan. Da, mai avem 212 km până la Erzurum, tot venim chiar foarte bine, așa că ales ordun. N-am mai băut cafeaua, n-am mai putut să iau curbele și deja am făcut. N-am mai avut răbdare să pornesc camera, așa că mergeți pe pagina mea și încă o dată mulțumesc 2200 de căni ați cumpărat. Mulțumesc foarte mult și până să susțineți aventurile mele, dar aveți un produs foarte fain. Ok, rock and roll. Cafeaua gata și eu al luat GS-ul să-l testez un pic. El nu bea 2 cafele pe zi. Și foarte mulți ați întrebat ce anvelope am, Trail Max Mission de la Dunlop. Și eu zic, știu anvelopa și eu vreau să cumpăr. Zic, du-te, testează anvelopa mea întâi să vezi cum merge. Că e foarte ciudat, e foarte tare anvelopa, ține 20.000 de kilometri, dar în curbe, cine a avut Dunlop Trail Max Mission, să scrieți aici în comentarii, în curbe, știți că prea repede se încline. Eu m-am obișnuit, dar am zis și la apa, hai, sunt curios ce zici tu, el are foarte mulți kilometri, aici și în ordenul lui, și el acum s-a dus pe munte. Chiar o să fiu curios ce zice când revine și despre motocicletă, despre anvelope, și foarte mulți a spus să fac și o review cu Husqvarna, să mergem un pic mai încolo, promit că undeva în Kazahstan, unde oricum o să fie plictisitor, o să schimbăm motocicletele și o să fac un review scurt. No, abia aștept să vină, s-au dus acolo pe munte. Zici că suntem pe Transfăgărășan, suntem într-o zonă foarte faină. Am încercat Captain Baloo. E o motocicletă fenomenală, cu tot putere ce ai nevoie. Numai puțin probleme am cu anvelope asta Dunlop. Nu știu, pe față nu se simte nimic, deci e normal, așa, Da. unde vrei tu, acolo merge, dar hai să arăt ceva în spate. Deci, cred că aici e problema. Uite, eu am venit până aici, dar aici lipsește, cum se zice asta? Nici eu nu știu pe română. Carnea. Lipsește carnea de la gumă. Și aici se simte un fel de... Imediat cade. Imediat cade, dar nu cade, dar asta e o frontieră de psihică, așa. Deci asta Deci dacă cumpărați anvelopul ăsta, nu o să fiți cel mai bun rider pe stradă. pe stradă. Pe off-road cred că e cel mai tare. Foarte tare, deci cred că o să ține 20.000 de kilometri. Sigur că ține, dar nu, asta e problema profilului. Și hai să spunem, să mai spargem un mic, dacă tot vorbim tu. Câte centimetri ai? 174, 73. Și de pe Adventure ți-a ajuns picioarele bine jos. Da, exact ca la Norden. Poți să torci un pic înapoi. Că foarte mulți au zis că Adventure nu se poate cumpăra dacă ai peste sub 1,80. Uite. Așa. Și stai că aici e și... Deci asta e mai joasă decât Nordenul. Mergem acolo să... Uitați! Deci ai ajuns cu tălpile. Da. Și Adventure. La 1,7. Pentru mine numai asta e foarte mare. Deci înălțimea șaului e în regulă. Și ăsta psihic trebuie să te obișnuiești. Da. Hai să duci pe note. Hai că sunt curios. Toată lumea întreabă, cum e Norden? E fain. Are 2 poziții, deci da, este în poziția joasă. Deci acum este în poziția josă. Da, pentru mine. Deci nu stai mai jos decât pe GS. Cred că pe GS stau mai jos. Da. Depinde și de lățimea șaului. Mai avem 179 până la Erzurum. Destinația noastră de azi. Am rezervat și un hotel. Așa că e bine că aseară până la 2:30 am meditat, 2 și un pic. Pe la 3 am adormit și la 7 m-am trezit. Fiecare dimineață mă trezesc la 7. Chiar dacă am spus că dormim până la 9, nu pot nici alpar. Așa că e bine, zice GPS-ul la 6:30 ajungem. Asta înseamnă să ajungem la 7, mai facem o pauză. Mâncăm și dacă Dumnezeu ne ajută la 8, ne apucăm la editat. Și atunci la 12 dormim. Am făcut calculul cam 4 ore ne ia în total, că
Ce se întâmplă? Nu editatul în sine așa de greu. Noi filmăm de obicei 3 ore. Hai să spunem, 2 ore jumate, 3 ore filmăm, din care iese un vlog de 30-35 de minute. Și ca să vezi ce să lăsăm, ce e mai bun, ce considerăm noi că mai e ok, înseamnă că trebuie să te uiți la tot ce ai filmat. Deci trebuie să vizualizezi și între timp editezi. Deci minim vizualizare și editare durează 2 ore jumate. Înainte trebuie copiat cardurile, tot ne ia vreo 20 de minute și după ce face rendering-ul, tot 30 de minute, 25-30 și încărcăm pe net, nu mai așteptăm până ce încarcă. Plus facem thumbnail-ul. Deci da, nu vă plâng, numai vă spun cam cum v-ați întrebat mai mult cât ne ia editatul. Deci tot procesul circa 4 ore fiecare seară. Când vă uitați la vlog, să știți că noi 4 ore lucrăm la vlogul la care vă uitați, dar oricum meritați și mulțumim și pe care asta vreau să vă mulțumim pentru susținerea voastră pe Revolut, fiindcă până acum am putut, din acei bani Revolut, am putut plăti cazările aproape integral, nu tot timpul, dar este foarte, foarte binevenit. Fiindcă dacă avem o cazare cât de cât normală, atunci și editarea și absolut tot procesul de odihnă e mai ok. Dar, repet, mie îmi face plăcere să fac vloguri, de aceea și am ales această meserie, cum ar veni. Vă mulțumim din suflet, prieteni buni, pentru tot. Ce număr de matriculare este ăsta? China. Mașină din, sau nu știu de unde, din China. Mașină din China. Bine că ei pot veni, noi nu putem intra, numai cu ghid și cu nu știu ce. Am recunoscut numărul că și în China sunt multe din ăsta așa verde pe electric, zi, mă, ăsta yes, are ce merge și el, și noi pe acolo mergem, pe lângă cu granița cu China, chiar depășim până în Mongolia. Ne-a oprit aici lângă drum. O venit mireasa. Hai să furăm mireasa. S-au oprit și ăștia. Și e un râu aici care curge așa de rapid și un pod aici din ăsta. Ce fain! Uite ce se mișcă podul. Uitați ce rapid e acest râu. În ăsta, dacă ai căzut, poți să știi să noți că ăsta te ia. Ăsta te ia și ia-l. Uitați-l. E mai rapid decât trenul CFR la noi. De acolo vine. A fost foarte multe ploi, de asta s-a oprit, am avut noroc. Se coboară din munți apa asta. Și aici e capătul podului. Aici e capătul podului. Hai să ne întoarcem, că a venit mireasa. Noi am blocat un pic acolo. A venit mireasa să facă poze aici la pod. O să nu scopați mireasa, că nu o să mai fie nuntă. Ce inclinat e podul! Mai avem 120 de km până la Erzurum și tot mergem spre Georgia mâine. Dacă Dumnezeu ne ajută, peste 3 zile intrăm în Rusia și peste 5 în Kazahstan. Aventura continuă. Haideți să vă arăt mireasa. Ești mireasa vieții mele. Hi, hello.
Lapsi costumul cu ce ne-am putut meni. Mergi la nuntă? Da, ai costum? Da, am. Costum de moto. Este cu acord. Yes. Ok. Ce ziceți? Drum cu 4 benzi, nu este autostradă, este D100 sau E80, nu văd fără ochelari, așa de bine acolo la mărunt. Dar mi se pare superb aici. Și că ești în canion. Wow. Este ora 5:25, mai avem fix o oră și 2 minute până la cazare. Sunt 21 de grade, ce trebuie mai mult? Un camion alb, altceva nimic. Și dintr-o dată ne-am trezit cu peisajul ăsta, era așa mai... nici n-am mai filmat ultimii 50 de kilometri, că era așa... Nu nimic ieșit din comun. Și deodată am intrat aici între munții ăștia cu verdeața asta pe el, foarte frumos, foarte mișto. Dar nu mai surprinde nimic în Turcia. Ajungem spre est, spre estul Turciei, că nu m-am uitat, dar s-ar putea ca mâine sau sunt șanse mari să intrăm în Georgia. Deci sunt șanse mari să intrăm în Georgia și acolo nu vrem să stăm foarte mult, vrem să traversăm, ca a doua zi să intrăm în Federația Rusă. Avem un pic de emoții, nu din cauza că e război și mulți au spus că ne arestează, nu mă tem că a fost acum 2 ani, deci ăsta e mit a la Antena. Ce fain aici, uitați! Dar că primele 24 de ore nu o să avem internet. Așa funcționează acum legea, că chiar dacă avem eSIM de la Kaspersky, nu poți, deci activezi și în maxim 24 de ore ai internet. Și vă dați seama, și GPS-ul este bruiat în partea asta cum intri din Georgia, fiindcă este aproape de frontul din Ucraina. Este bruiat, că avem GPS fizic, o să pun și eu GPS-ul din a BMW-ului, am updatat harta Rusiei. Dar singura problemă, cum am spus, că nu merge nici GPS-ul, nici internetul, deci va fi old school să găsim cazare, cum am căutat pe vremuri. Mergem, vedem, intrăm sau rugăm un taximetrist în Vladikavkaz, probabil că o să găsim cazare și după aceea trebuie să stăm la Astrahan. Achtung, ne-am îmbrăcat, sunt 15 grade, așa că este frig. Suntem și obosiți, mai avem 70 de kilometri. O să mergem în geacă de ploaie, fiindcă orașul Erzurum este la 1800-1900 de metri, așa că cred că nu o să fie mai cald azi. Rock and roll, baby! Uitați! Hockey! Suntem la 1700 și ceva de metri. Aici am ajuns în orașul Erzurum. Bine ați venit! Și probabil cum aici este iarnă și frig, este stadion de hockey pe gheață și cred că ăsta e stadion de fotbal. Mai avem 2 km și un pic până la hotel. Sunt 17 grade, nu este cald, dar este ok. Chiar este ok, acum îl prindem verdele sau nu prindem? Prindem. Frânare de urgență, vedeți de ce trebuie exersat. Attila, nice to meet you. Ok, let's go inside. Prieteni, am ajuns în camera de hotel. Aici e baia. E un hotel nou, cred că. Nu prea e vechi.
Și aici am prins hoteluri bune. Oricum, mai încolo, peste 2-3 zile nu o să mai fie. Alpa, ești obosit? Nu? A fost o zi foarte tare, cu aventură. Eu sunt obosit, dar când nu dorm destul, sunt obosit. Dar o să treacă până mâine. Mergem să mâncăm. Am venit să mâncăm la o pizzerie. Uita ce pizza am primit cu cartofi pai. Eu cu ce mănânc? Burger. Cu cartofi paie. Salut, Dorel! Și seara, și dimineața. Poftă mare pentru noi, prieteni.